de copii care conțin dioxid de titan. Avem un amendament din partea Comisiei Europene despre care discutăm pe larg imediat. Așa că rămâneți alături de noi, observatorul începe în câteva minute. Vă aștept. Hai mă, nu chem pe Sky? Nu vrea să vină? Zi, hai la mama. Dar cheamă-l tare. Hai la mama. Arătă-i jucăria, că vine dacă îi arăți jucăria. M-a impresionat foarte bine, bine de tot, Teo, de show care l-a avut. Sky. Ce faci acolo?